Tenda. Cu măți de dvan armânilor nomazi. Mastiduți dzuu di păzari cocean știp, i cu manu voi, iarna i căveara, vas poți vezi turlii di strani. Oamenii alăxistul lăi, stranii lăi, părpozi lăi, căciulii lăi, cu mânica a paltului astreasă cu distemeli albă. Filmul naspunita și zâșli armâni, țințari, caravlahi, sărăcăceani, acuri alță lăzățea altă soii, i că vlas, i picurare armâni, cum își zățea singur. Kako ti je samite se vikat. Până noapte de primveară le-a străvăsit un afară cu numai vârbița, toască pitată de cocene, la cicioarele muntului Osogovo. Ei și aducea cailii taslia d'apă și aduna cupilii de oi la cutare, iu li mulzea. Așa cum singur dățea iara de gramuste. Papuța roșii ți iara mamarle după chihâie, avea papuța roșii, câțe safirea de turță. Tricu de adun cu tută cupia de oi, ștaifa tută tu munțil dit Macedonie. Dip ca tu munțil gramustea, a ești picurar, ți străzea de la traceani și lir, ești nu rades la lor tu năbană nomadă. S-apropia prod de mai, ișale licili, pășunile învirdza, oile armâilor nu putea să aravdă căroarea dit câmpul. Oile li tundea cu 6-7 zile înainte sfugătul muntii. Armâile și-a dat stranie călduroase de lână. Andrizările tivgarea tu munțele adra tot namulierli, ca-țea aradă ți uștea dieta tută. Cafi undit parei șteația avea teadrari, cât chiro bărbasli era câțas cu lucruri la oi și la toti pătatupă, mulierli upărea și la lâna la izvor, ică la râul din hoară. Multul la câța mâna mulierilor armânii, țâsea, curțea, ampiltea, adra stranie titută taifa, ști oamenii din casă. Vrednite race na vlaškite ženi, od ova surovina, podolgiot proces odsnovenje, predenje, kajenje, gotvat obleka za sebe i svojte bliski. Ficiorli și aușli lucra și lâna, am altă turlie. Avea nanghe de un sac și de câlăni și adra de lână funi, mamări și manieți cu care liga caile. Armânii tor cu lâna tu mai multe turlii, hirlutor suțiu sufiliseatu țăseare, iar a trecut tu suvalniță. Țăseara împil. Țăseara, împiltearea, urzarea era un artă ieșită din mâinile a mulierilor armâni. Câte hirii intră toaiesto a război? Până seara le lucrati iale. Ază armânile mărtate ți-ați doară tifeati și-a râslu le si vede pe budză când o lăfuzi mintea la tinerii fără gaile. Mulierii îndreg tuti ți era lipsiti ti lunga cale pe care va să închisească. Deneska omaženata vlajinka, tkajeki čejs za pomladite i ne sakajki pomislite se prenesuva kaj pomladite, vedri i nasmejani vlajinki. Bărbasle armâni cum îndusesc cu bana numadă. Avera tută ți o scot dit lucru, u lugursesc cu de-adun și le-am partu hărgiurli. Ca să-l ducă lucrurile maghini, alegea un micuchir, care să-l comândusească, un om tignisit, cu suflet bun,
Минтименти тайфа lui, челниклу. А за да се има единственост во раководењето на здружените фамилии, односно тајфата, како самите велат, најпочитуваниот, најчесниот и најдобриот меѓу нив се избира за ќаја, домаќин на тајфата. Andrizările locurile era naima bunili pășuni era ietimi. Avea nangeti măcare ticalea lungă de 5-6 zile. Бидејќи попат, таа не може да се приготвува. Alante zuu lucrurile țineau încăpeată hărări, le liga și la dra casați. Ca să hibă calea în bar, fetele turna apă dinaintea a cârvanului ei. Așa cum este adeta la toți cafeuna închisită, arhuhea cu nadeti. За среќен пат и добро минување по него, младите девојки истураат вода пред тргнувањето од куќата. Како и кај повеќето етнички групи, така Pus de taifă s-a adunat mesa de hoară și l-a așteptat celnic luzină. El da semnul să închisească. Молзењето, јагнењето на првото јагње и така натака. Сите членови на тајфата се збираат сред село. Се чека само ќајата. И еве, Harau și învernare tu iedviul chiro. дава знак за тргнување. Harau, căfuțatul mușatele li văzdit munte, a vernare ca lăsa înapoi, bana isihisită din hoară. Rota închisesc cu picurarli, cu cupilii de oi, apoi agnisli și aușli. Averea și misură după oi, cât fațima mare, cu atât mapțâni oaspițau. Додека со керванот се постарите и децата и овците дојници. Când vine rădit gârției tu eta 18, cu marea încăceare cu biserica gârțească. Оти тогаш, кога дошле од Грција, бил 18 век, борба помеѓу грчката и екзархиската црква. Tațea ei bânară daima a Horia, a gârșiți de alte mileți, armăili și avoră ună bană tapină, patriarhală, vera tu munță și arnatu valea râului Vardar. Избегување од општата заедница, тие живееле тежок, скромен, строго патриархален живот. Лете по високите планини, а зиме во топлите предели по долината на Вардар и неговите притоки. Așa bâna, pe ploaie și neau, tu lăschi i locul scat, zău și noapte, dai-ma pe cale, dai-ma scaftă-ma buni pășuni, tituti pătăști ei. Cârvana armâinilor și avutihi, chirolul sfeții bun, ama să întunică. Misli și aușli lipsește de scurmă. S-a apropiat de un loc bun ti noaptea, pușuni buni ti oi și apă bună. După greaua cale de toată ziua, aeste de seară este binevenită. Armăile o felisesc cu titendă, născânte lumăchiții sub țări. Тенките дрва од шумата служат како еден вид костур за истата.
Vilențul di căprină li apără di ploși di vimto. Un drec doagati noaptea. Tenda este învălită tot înăuntru cu vilențe groase mușat chindisite. După greaua cale, sav de râs de mic se alagă dinapoi a fălcarilor. Внатрешноста, послана со шарени дебели јамболии, представува посебна радост за децата. После долго патување и трчкање по керванот, во залезот се разнесува детски задоволен смев. Радост што за кратко, до нивното заспивање, ќе можат сами меѓу себе да направат некоја детска лудорија, заборавајќи со тоа на тегобниот пат. În afara ușii adunați ninga foc, zbură scutigaileazli țileau șnuntru tutendi, misli dormu и си хасит смокли ададилор. Внатре во тендата децата спокојно спијат под нежната грижа на мајките. Este o noapte isihisită, ama furăși nopți greale, când vimtul le spulbiră tendile. Nu tot n-am cap toți tutendi. De-ațea câte vreo oră auși le-am vârtit tutâmbări, dorm în afară. Aerul din munte este mult bun. Nica de tahinat, de frie, se sculară toți. Gata soarelui va să închisească iara calea. Adună firarli ți le avea băgat noaptea ca stizni tutendă și sumarul a cailor ți l-a vără căpităni. Adună și încarcă. Închisiră iara. Tunăscântii locuri avea păduri mușate. По алти локури машкјатры. На некои места таа им подарила раскошни шуми, на некој непрооден камењар. Multe ori li trecura este locuri și li cântară. Cântisli li trecură de bârnu, tot așa cum adrară și cu adesle. Minuvale носејќи ги и пренесувајќи од колено на колено своите преданија, обичаи, песни. Се служеле со единствената писменост рабуши, преку кој знаеле колку овци брои стадото, колкава е приновата, колку продале, колку останало. Carte multă nu avea, ama ștea de misura oile și căparle, știa cât îi vindea, cât îi armânea. Cât sfârsea că ajungea la livăzile dit munță, după ața cali camenă, ușunile grasi de Osogovo, a ņurizma iarbului cu arauă, îl hârsea toți. Candatora închisiră calea, iarba verde și moale, când era teasă ca vrăiambulă hrisusite, timăraslii pelegrini. Până tusonii, după ținții 6 cali, aflară un loc bun. Și acolo arii unți li așteaptă și lăzății ghinivinic. Soia ți-a închisi nintea lor și adzumsi manintii ta să le întreagă tendile. Aici oameni nu se spun pute căpăiți. O șcurtu chiro, mulierile ahurhescu de-a dară tendile și bărbați li fug oile la pușteari.
Kupili di sihi, el torci multe lână și alantă dzu, iadun cu aspisli va să dară bărnetil ei și curăi și fărnuri ticai. A este jasti deftura lor zânati. Da naprava dovoljan broj pojasi za sebe i kolani, uzdi i oglavi za dobitokot. Agrarea di măxuli jasti prota, laptele di oaie lo adună dic seară. Adară cașlu și lovindu da poiatu cu săbați și ancupără altiți iau ananghin. Produktот od ovcite, mlekoto, se sobira na jedno mesto, bobačiloto. Od nego, bačot su svojite pomoćnici, go pravi dobro poznatoto vlaško bijeno sirenje, kaškaval, obično belo sirenje, što predstavova golemo bogatstvo zanimnije od opstanok. Înduieni toamna, chirolul sfațită cu greu. Atunci se încarcă iara și zduc să află vrăloc cam bun pe câmpul și cum multe pușuni. I nosile drugi potrebi za svojite familiji. Se zajesenili, stanili zdivot na planinata potežok, a oblacite ponamurteni, so starata pred sebe, pokućninata na konjite, perikindijite pak odatvo potraga za nov, potopol i so treba pobogat mećan, so želba jedna za sekogaš da svijat svoje stalno ognište, svoj stalen dom.